Prima prezență pe scenă a grupului vocal bărbătesc Doruri Mușcelene a avut loc în ziua de 13 iunie 2002. Atunci, în Căminul Cultural din Drăghici, 10 bărbați readuceau în atenția publicului cântece populare vechi, culese cu grijă și cu dragoste. Au impresionat nu doar prin prestația vocală, ci și prin prezența scenică, frumusețea costumelor purtate în ton cu frumusețile Mușcelului, devenind încă de atunci o caracteristică a grupului mușcelean. Componența grupului s-a schimbat de-a lungul vremii, iar unul dintre cele mai importante momente, în afară de cel în care mușcelenii au fost descoperiți de regretata Marioara Murărescu, a fost alăturarea la formula inițială a profesorului Gavril Prunoiu. Of, bradule, brăduțule, brățiorule! Of, bradule, brăduțule, brățiorule! Crești pe vârf de munte, printre stânci cărunte, verde ești bara, verde și iarna. Of, primăvara vine, urc brăduț la tine. Of, primăvara vine, urc brăduț la tine. Cu mioarele păscând florile, iar la umbra ta stau toată vara. Succesul a devenit normalitate, iar grupul vocal bărbătesc Doruri Mușcelene din Văcare a reușit să emoționeze și să impresioneze spectatori din toată țara și din străinătate. La acest aniversar, Mușcel TV dorește membrilor grupului viață lungă și frumoasă și săl de spectacole pline cu admiratori. La mulți ani! Unde a pus mândrea casa, măi, Dorule, măi? Cu fereastra la șosea, măi, Dorule, măi? La fereastră are o floare, măi, Dorule, măi? Când o vede ne-i ca moare, măi, Dorule, măi? Măi, Dorule, măi, ca să-l vadă pe Neica, măi, Dorule, măi. Că dacă nu-l vei deodată, măi, Dorule, măi, uită-l floarea neudată, măi, Dorule, măi.